Mă! Deci... Stai cum? Stai, lasă butonul, bă! Ce cauți acolo? Mă, de ce faci asta, mă? De ce faci așa, mă? Ce faci acolo, mă? Mă, lasă ca ce vrei să faci acolo. Oh, mă, de ce ești? Stai cu minte! Mă, stai cu minte! Oh. Mă, dacă de acolo, mă, zăpăcitule! Nu, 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 nu! Oleu, oleu, ce vă tai, îți dau eu ție. Mă, pleacă de acolo, mă. Iută-l, mă. Pleacă de acolo. Hai, dă, ba. Mă, dă ăștia la mine, că e rup, mă. Mă, dar tu n-auzi? Ce băiatul, mă, dă ăștia la mine, n-auzi? Ce faci, mă, acolo, mă? Mă, gata, ai luat țigara. Dă-o aici, că e rupt-o. Mă, pleacă de aici, mă. Doamne, mă, nu e sănătos. Nu e sănătos. Ăsta, mă, uite. Mă, lasă cablul ăla, mă. Mă, îți dau bătaie, nu ți-e frică de mine? Te-ai dus de fluier, mă. Uleu, dă ăștia că-i rup. Stai cu minte. Stai cu minte. De ce? De ce furia ăla? De ce băiatul? Nu auzi? Dă un ghier asta aici.